de la bun început, ca să poți să reziști în peisajul românesc, unde aproape fiecare oraș are aeroport, și dacă le luăm în Transilvania, aproape toate orașele au aeroport, cu excepția Zalăului și Bistrița, trebuie să te gândești că nu poți rezista într-o lume concurențială. Singurul element care trebuie să te determine să-l lași să funcționeze este să faci un studiu autorizat. Mi-aduc aminte, eram prefect în 98, când am angajat un astfel de proiect făcut de cea mai prestigioasă societate românească de proiectări în aeroporturi, București, în care ne-a dat soluția foarte clară. Pașii care trebuie urmați erau următorii: aeroport internațional, punct frontieră și după aceea modernizarea pistei, extinderea ei, atât pentru cargo, cu dezvoltare zonei cargo și, bineînțeles, un aeroport să dezvolte încât să reziste concurenței. Acest plan a fost dus cu exactitate o perioadă de timp, până în 2003. S-a obținut aeroport internațional, chiar a fost o bucurie de-a mea când ministrul de atunci, Dudu Ionescu, mi-a și spus: "No, ești mulțumit? Aveți aeroport internațional." Zic: "Nu sunt mulțumit, că trebuie și punct frontieră." De ce îmi trebuia punct frontieră? Dintr-un considerent egoist, clar, în interesul orașului, bineînțeles, pentru că vreau să copii modelul unor aeroporturi din România care dezvoltaseră la vremea respectivă zonă liberă. Într-adevăr ne-a dat punctul de frontieră, dar când să fie automat hotărârea prin care să angajăm zona liberă, a intervenit hotărârea Uniunii Europene când se interziceau aceste lucruri, iar premierul de atunci, domnul Muguri Sărescu, mi-a și răspuns la solicitare spunând că se lucrează la legea parcurilor industriale și atunci să nu mă supăr că n-am prins ultimul tren, dar că voi putea demara parcurile industriale. Așa a și fost și vă pot spune că am intrat în primărie aducându-mi dosarul din prefectură, unde ceream aerodromul de atunci care să fie parte componentă a viitoarei zone tehnologice a orașului. Deci asta a fost chiar ideea de la bun început în planul mare, ceea ce însemna refacerea climatului de afaceri la Târgu Mureș. După aceea, bineînțeles că proiectul a fost abandonat, s-a încercat doar o modernizare de suprafață a pistei, s-a făcut o ambiție prin Consiliul Județean, nu s-a respectat pașii planului de a se transforma în societate comercială. Regretabil este că am reușit, acum 4 ani, printr-o relație directă, să obțină Târgu Mureș un cadou, practic, din partea celor de la Lufthansa, chiar este o scrisoare în acest sens, în care s-a oferit să facă un plan al aeroportului, exact viziunea viitoare a aeroportului. Din păcate, nu au fost primiți în audiență, veniseră în Târgu Mureș, culmea, președinta era plecată, iar cei de atunci nu au găsit de cuvință să-i primească. A fost un lucru regretabil care te face să roșească pe oricine. În rest, eu îl văd parte componentă din oraș, văd o parte în care orașul se susține foarte clar, dar în niște parametri exacti și nu intempestiv sau o conducere sau așa o hotărâre pe picior luată de Consiliul Județean. Este prea important aeroportul ca să-l tratăm cu superficialitate. Partea care mă interesează în mod direct legat de aeroport este trecerea căii ferate, atât să străbată foarte rapid orașul cu legătură directă de aeroport și mult probabil va constitui viitoarea gară sau, dacă nu, o stație obligatorie pentru trenul rapid, ceea ce este imaginat Reghin Aeroport. Deci legătura în care se cuprindă și Târgu Mureșul, în care să avem o legătură directă printr-un tren rapid în partea aeroportului.